trec peste cam patru plângeri penale la DNA, că am zugrăbit spațiu, trec și peste asta. Trec și peste alte aspecte de jignire. N-am maturitatea de administrativă politică să depășesc, dar ultima oară, la o vizită în interesul Iașului, la Spitalul Regional de Urgență a Iașului, am avut programată luna noiembrie, la ora 10, să merg la primărie cu secretariatul, cu dumnealui, am discutat înainte cu o zi, trebuia neapărat să-i comunic proiectul stat de urgență, propune și trebuie să trebuia autorizație să dea de urgență, deoarece din ianuarie ieșeam din termen și atunci consultantul Banca Europeană aștepta să ne scoată din calendar. Am stat 42 de minute la ușă, la cabinet. 42 de minute, domnul primar a stat cu o personalitate remarcabilă și o respect foarte mult cu doamna primăriță la Țibănești. Atât. Da, 42 de minute. Acum pasă la firme domnul senator Lupu, domnul Bogdan, domnul Alexa, domnul ministru Bogdan Cojocaru. Când merg la un ministru, nu stau mai mult de 5 minute în secretariat. Iar de foarte multe ori, aproape la 2 săptămâni, merg la ședință de guvern. Acolo sunt mai mult respectat decât aici în Iași, decât reprezentanții municipiului, așa cum spunea cineva. Dar faptul că am semnat 62 de milioane de euro pentru modernizarea spitalelor în municipiul Iași și 8 milioane pentru muzee, iar restul la primărie s-a semnat doar mai puțin de 10 milioane, rămâne la atâtea dumneavoastră. Probabil toate o greșesc și tot în omul care face fructe să dă cu pietre. Asta este viața, o duce mai departe. Vă mulțumesc!